Mama knows how to wake up. Mama knows how to wake up. I see hate through the pain. I see light in the rain. The dreams of brighter days. Tell me what you're thinking. I have hope in my spirit, flames of love in my heart. Baby, let me tell you something. I'm about to dance. You realized you're not in control. Once again, tell you once again. Hallelujah, I'm on my way to be the best version of me. Mama knows how to wake you up to dance. Mama knows you're not a mama knows how to wake you up to dance. Mama knows how to wake up to dance. Mama knows you're not a mama knows how to wake you up to dance. Now I'm rolling down the river, unstoppable today. Sticks and stones may break my bones. Time to erase all the memories of misery and pain. I'm no longer the one you knew. You realized you're not in control. Once again, tell you once again. Hallelujah, I'm on my way to be the best version of me. Mama knows how to wake you up to dance. Mama knows you're not a mama knows how to wake you up to dance. Mama knows how to wake up to dance. Mama knows you're not a mama knows how to wake you up to dance. Mama knows how to wake you up. Mama knows how to wake you up. Mama knows. Primul pas pe care îl vom face este să luăm ouăle și vom separa albușul de gălbenuș. Ok. Da, avem nevoie de un mixer. Vom lua zahărul și îl adăugăm peste gălbenușuri. Acum vom lua o spatulă și cu ajutorul ei vom adăuga cremă de mascarpone peste gălbenușuri. Dacă doriți, puteți să folosiți și mixerul. Ajunge. Următorul pas este să batem albușurile bine până nu se mai dezlipesc de pe vas. Acum că albușurile nu se mai dezlipesc de pe vas, le putem adăuga în crema de mascarpone cu gălbenușuri. Cu o spatulă vom lua acum câte puțin din spuma de albușuri și le vom adăuga în crema noastră de mascarpone. Vom avea nevoie de o tavă în care vom asambla tiramisul. Vom pune coniacul peste cafea. Vom începe să luăm câte un pișcot pe care îl vom pune în tavă.
lua câte puțin din cremă și vom adăuga peste pișcoturi. Acum vom presăra cacao și vom adăuga un nou strat de pișcoturi. Vom adăuga ultimul strat de cremă. Și la sfârșit vom presăra din nou cacao. Îl vom păstra la frigider peste noapte, după care va putea fi servit. That's right, yeah, that's just my attitude.